La centrul comercial Novo Centro este un Belen în suprafață de 40 de metri pătrați cu peste 200 de piese și el este acoperit, așa că nu se va vedea prea bine, dar cât se vede am să vă arăt. Așa cum vă spuneam, Belen sunt reprezentările artistice ale momentului nașterii lui Isus. La casa rectangular, lo de los yo la he hecho Recunosc că fețele sunt expresive și totul e lucrat cu multă atenție. Nu știu cât de bine se vede în film. Iată-i și pe cei trei regi magi. Până în urmă cu câțiva zeci de ani, în Spania, ziua celor trei regi magi era mai importantă decât Crăciunul. Atunci se dăruiau cadourile copiilor. În timp, Crăciunul a devenit și el important. Cum râd unii spanioli, s-au adaptat la Europa, astfel încât fac cadouri copiilor și de Crăciun și de ziua regilor magi. Foarte drăguț. Acolo este un sac. La mía lo he hecho para ver el nivel y si lo han quitado no lo voy a. Foarte drăguț. Părău care curge. Și aici este an în care s-a născut Isus. Foarte multă atenție pentru detalii. Aici cineva taie lemne. Așa ca să vă faceți o impresie cât este de mare.